Stai. Salut, bine m-am găsit la un nou episod. În acest episod o să ne jucăm la turneu. Cum v-am promis în episodul trecut, că o să ne jucăm la turneul de Legendary Vlog. Deci sunt aici cu fratele meu. Ce? Dar acum nu mai pot. Ce nu Să faci? intru. Hai, următorul meci. Dă-i un meci de Vlog. Dă-i și tu. Ha, o să încercăm să ne bage în același, chiar dacă sunt 6 foarte mici. Nu cred că o să trebuiască să dăm câteva meciuri, pentru că nu mai am foarte mult și le iau pe Dark Firefist. Bă, nu cred. Băi, care erau șansele, m-a băgat în același meci cu Eric, uitați! Nu cred, după 200 de milioane de încercări. Ha, nu cred. Nu vine să cred. Și suntem aici cu oamenii. Hai. Nu întrebați de ce am pus skin ăsta. Nu, cred că am murit. Bine. Da. Bă, nu vine să cred că erau șansele să mă bage cu Eri. Odată m-a băgat și cu alt prieten de-al meu, Denis. Te califica, nu? Da. Bine! Să revenim cu următoarea rundă. Am revenit, băieți, dar nu vine să cred ceva. Uite, bă, că sunt fix în spatele tău. Uite-mă, are verde. Da, bun. Haideți, cred că o să dăm 1v1 eu cu Eric. Bă, ți-am dat pumn. Ai murit? Bă! Mă, ce-l necare ți-a dat ăla? Messi. Ce ți-a dat aia al necare ca nebunii și te-a băgat peste bloc, nu? Da. Uite-mă, stare bloc de școală. Mergi, nu mai jucam. Eu n-am dat la eventul ăla, nu știu de ce. Și nu o să dau nici la eventul ăsta pentru că vreau să filmez pentru voi clipuri. Următoarea dată când se bagă un event de genul, mă, ce pum mi-am dat, ai văzut? Bă, nu cred. Bă, nu cred. Ne-am dat amândoi bani din unul la altul. Ne venim cu următorul meci, poate ne bagă iarăși împreună. Bă, cum ar fi să ne bage iarăși împreună? Bă! Cum ar fi să ne bage iarăși împreună? Eu nu să mai am gemuri. Hai că poți, hai, dă-i. Păi hai să dăm mai bine aici. 3, 2. Bă, n-a dat pe pauză? Bă, Băieți, nu cred, ne-a băgat iarăși în același meci, nu cred, cât noroc avem. Dacă nu mă credeți, uitați-vă și voi. Ia uitați. Nu era să mă scoată. Uitați, bă, m-a băgat de 2 ori la rând cu el. Mă, noroc. Haideți să vedem. Ce? 10. Hai, vino aici. Haide că poți. Vino la mine. Bă, îți dau ăștia pumni. Am încercat să-i dau pumnul ăla. Eu sunt ăla cu nume verde. Am vrut acolo să dau acolo o alunecare frumoasă. Aici o să mori. Am murit? Bine, nici eu. Dar am murit, gata, ne-am calificat. Hai, gata. Nici eu. Mă, ce bun mi-a dat lui ăla! Ce bun mi-am dat lui ăla! Hai să vedem dacă chiar el a murit. Mă, ce bun mi-am dat, ați văzut, guys? mi-a dat bate bloc acolo. Uitați-l! Cum n-a murit? Cum n-a murit? Cum? Eu am murit. Hai că da! Da. Haideți, băieți, sperăm să ne calificăm în finală.
Că dacă nu ne pierdem gemurile. Și după aia nu o să mai putem să ne jucăm cu el. Bum! Ce pumnedalul ăla a murit! Ce? Ați văzut și voi? Cât noroc are! Am trecut prin perete. Bă, what? De ce numele așa? Mă, 1000000 tokens. Tokens, nici nu știu scrii bine. Ce pumnedalul ăla! 1000 cu tokens. Ce-și mă? Îți dau target. Bine că n-am murit acolo. Era 1000 tokens. Bă, mai bine scria 1000 Tokyo. Haideți, sperăm să câștigă. Nu! De ce sparge? M-am dat mare pumă. Ai murit? Am murit eu pe unul. Am omorât eu. Bine, am mai omorât pe unul. Bravo, bă! Vlegea nebunule. Aici să nu zapăm. Bine, băieți, ne-am calificat în finală și nu cred, am transpirat pentru finala asta. Uite, am murit ăla de jos. Care l-am omorât eu. Care am încercat să-l omor meciul runda trecută. Nu asta, prima rundă. Și normal l-am omorât, dar nu știu ce doamne bag s-a întâmplat. Da, bine că nu s-a calificat. Haideți să vedem. Hai să dăm un V1. Uite, mă dacă lângă Eric, uite-ți-l. Ia, Eric, stai pe loc. Ne, de ce? Ți-e frică să-ți dau pumni? Ți-e frică? Ne, să-mi dea pumni. Eric, da, vino aici, în camera aici. Da, vin imediat la tine acolo. Stai să vină, să trec de blocul ăsta. Gata, acum cred că puteți să-l auziți și voi pe Eric. Ia, l-auziți? Da, l-ați auzit. Și am bicicleta lângă mine eu. Ia. Uite. Bă, tu zgurița. Bine, Eric! Eu am bicicleta lângă mine, dacă vezi. Da, bravo. Bă, vreau să-mi dă ăla emote. Uite-l mă pe ăla. 100 ceva. A venit Bob. A venit Bob. Nu. Dar ești avut în dragul. Ce facem aici? Bine, l-am omorât pe mie token. Nu! Ai murit? Am murit, mă. Hai să ne uităm la Eric. Among Us. La Among Us rău. Haide să vedem, Eric. Ce-ai făcut, mă? Ce schemă! Ce schemă! Ce schemă asta ai făcut? Bă, what the hell, ce rage! Băieți, acum vorbesc serios, chiar n-am niciun hack. Cum m-a băgat de 3 ori la rând cu Among Us Ro? Cu 4, mă! De 4 sau 3 ori la rând. Da, de 3, sigur. Ce-a sărit pe capul lui Golden Gloves. Da, eu? Nu eu. Și eu. Doar lui Golden Gloves. Da. Doar că mai târziu. Aoleu, ce lag e. Mai băd! Ai murit? Nu, da, cineva a dat o banană fix în cap lui cineva. Iată că dau și o banană. Am dat. Era să-i dai la robotul ăla. M-a băgat eu în banană. Ai murit. Nu, că ai murit, că ai murit. N-am murit. Bă, dar bine, ne-a calificat în runda 2. Bă, dar nu știu, băieți, dar vorbesc serios, care sunt șansele. Bă, nu cred! Eric a făcut backflip, bă! A făcut backflip în pat și a căzut în cap. Aoleu. O să joc un pic off camera. Pentru că, până alea pe Dark Firefish durează. Și da, băieți, cum am făcut 1000 de abonați, am și făcut primul live. Dar ai făcut live? Încă n-am făcut niciun live în viața mea. Dar câți abonați ai? Bă,
Da, băieți. O să dau 3 meciuri off camera după ăsta și după aia o să dăm ca și cu un ultim meci ca să iau pe Sensei Factis cu voi. Da, băieți, nici Eric a murit acolo. Bă! Nu mă mai bagă pe mine. De ce? Nu știu. Nu o să mă mai bage sigur. Meciul lui Eric a început. Uite-te de mine, poate sunt. Uite-te. Nu este. Bă, du-te, bă, de aici. Din greșeală. Da, băieți, uitați cât mai am. Deci, extrem de puțin. Deci, dacă acum ne calificăm în finală, l-am luat pe Dark Fire Fist. Bine, băieți. Chiar sper să ajung în finală. Și dacă nu o să ajung în finală, astea au fost și gemurile. Te rog, Doamne, să ajung în finală și... Da. Și după asta joc Eric, pentru că Eric, din păcate, și-a consumat toate gemurile, că i-am zis eu să facă, să se omoare ca să-i dea de-alea, dar și eu foarte deștept. Ai fost foarte prost. Ăla face asta. Dar nu mai țipa Eric. Haideți, Doamne, ăsta să câștig. What? Ați văzut, băieți? Uitați-i pe ăștia. Cum se moară unul pe altul. Ma! Da. Dar o să ce de bine. Nu. Cum? Ai trecut prin perete. Mă, shawarma. Shawarma îl cheamă. Bă, mi s-a băguit jocul, ce bine pare. Stai un pic, că încă n-am terminat. Hai să vedem ce se... Da, băieți, să nu uitați să dați, un like, un subscribe și un clopoțel. Plus un comentariu dacă vreți să ne aveți la prieteni. Da, să vă ziceți numele de Stammer Guys și o să vă adăugăm. Da. Doar că după... Numai dacă vrei. Da. Că dacă nu îți fac spam. Dacă clipul trecut am zis, dacă face clipul ăsta un like, o să vă zic numele meu de pe Discord. Da, de fapt, o să postez un canal pe YouTube și o să-mi dau acolo numele de pe Discord. Și o să vorbesc cu voi, o să dau un short și shortul ăla trebuie să facă 50 de like-uri și dacă reușește să facă, o să vă dau numele meu de Discord, pentru că un like e prea ușor. Adică, da, normal că e prea ușor. Poți să fac mai mult decât 1000 de like-uri, mă. Nu cred că pot. Da, haideți să vedem. Dacă vă... Aoleu, mă sună un prieten. Cine sună greu? Nu, sună de bine. Haide, n-are cum să moare. Să nu moare cineva. Bine! Ne-a calificat în finală! L-a luat pe Dark Force! Haideți! Faci un espro. Faci un espro neapărat. Nu vreau să încerc să iau coloana. Deci, Hai să luăm. A, Da, oricum o să începem o să încercăm să facem schimbă cu banane. Stai, că ne vin. Tapoi, tapoi, ha, ha, ha. Tapoi, tapoi, ha, ha, ha. Tapoi, tapoi, ha, ha, ha. Tapoi, tapoi, Văd ha, o ha. banane, what the... Bă! Era imposibil să-mi iasă. Tapoi, ha, ha, ha. Hai să începem refire-urile. Da. Sau nu, că poate nu dă, totuși. Haide să încercăm să luăm coroana, că nu mă, eu fac refire. Băi, prea easy pentru tine. Bine!
Hai, mai încercăm să facem unul. După blocul ăsta mai Și încercăm. de-abia care 5 ani numai. Scuze, băi, n-am putut să fac aici. Bă, și rău. Da, aici n-am unde să fac. Da, Bă, ce bun mi-e dă ăla și cred că a murit. Hai, că ia. da, fă schema aia cu bomba. Nu, bomba! Hai să vedem dacă l-am luat până la urmă pe Firefist. Te rog. Te rog, bine, mă, Dacă nici nu ne-a... bravo. Bine! Sensei, Firefist, îl avem aici. Ia uite. Ne-am jucat numai cu primul skin norocos și am reușit să-l Eu iau. vreau să mă duc pe tău. Asta ne jucăm, da, asta era. Uitați pe nebun. Stai să pune pe negru. Ia să vedem cum arată pe negru. Și da, băieți, asta cred, a fost clipul. Da, arată cel mai fain pe alb. Asta a fost clipul și da. Nu uitați de un like, share și un subscribe și un clopoțel și șpa!